Salt. Deci în videoclipul anterior am făcut videoclip despre ticketul, unde am pus aici ticketul, ok? Am zis că o să vă arăt cum să punem și ceilalți boți, cum ar fi Probot, care poate să facă multe chestii. Cum ar face asta. Clear și dați aici. Decât să stați voi să ștergeți toate astea, vă șterge botul toate. Da. Deci, căutați pe Google top.gg, dați Probot. E un bot chiar foarte bun, vă ajută cu multe chestii. Nu întrebați de ce mi-arată așa. N-am ce să fac, trebuie să dau pe serverul ăla. Eu o să dau la toate, voi puteți să scoateți astea, ce vreți voi. Verificând dacă suntem oameni, normal că sunt. Și o să vă arate, nu știu, mie mi-arată asta, ok? Și acum vă întrebați, bă, dar nu o să meargă. Păi, uite că merge. Probotul nu l-am avut dinainte. Dacă v-ați uitat la videoclipul anterior, nici aici l-am pus. Așa. Puneți pe ce server vreți voi. După aceea căutați Probot Dashboard. La unii poate să arate și altfel, dar la mine nu e așa. Stați așa că trebuie să umblu un pic pe aici. Deci o să vă arate astea. Și puteți să dați și la voi aici, o să aveți nu știu ce. Și na. O să, nu știu de ce mi-arată asta, dar oricum faceți voi. Nu întrebați, deci nu știu de ce la mine într-una trebuie să facă figuri. Stați să dau un refresh. Hai să zicem că l-am făcut și așa o să vă meargă, ok? O să vă arate asta. Puteți să luați și premium, dar pentru noi ce vrem acum nu este cazul. Deci, prima oară ce puteți, pe server voi puteți să scrieți. Deci ca să apară numele, să vă arăt așa. Vă arată numele și o să vă arate asta. Am ajuns cu suma de 4 membri. Așa. Și voi puteți să scrieți. Deci dacă vreți vă arate numele, trebuie să scrieți așa. Și ca să vă arate numărul de membri, trebuie să scrieți așa. După aceea scrieți cum vreți voi. Dați. Eu am dat la send to a channel. Voi puteți să dați la ce vreți voi. Eu am făcut așa welcome by. Puteți să dați și la autorol. Doar că la mine
nu știu de ce, nu prea mergem. Nu știu de ce, dar nu. Ce mai puteți face? Stai să mai mă uit, că nu am mai umblat de mult. Aici sunt comenzile lui. Aici vă arată logs-ul, adică tot cine a făcut, toată lumea, cine a scris pe un chat, ce a făcut, dacă a adăugat un rol, dacă așa. Și vă arată dacă un membru a fost banat de pe serverul de Discord, o să vă arate. Eu am pus logs. Eu am pus logs. Și după aceea, dacă vreți, puneți la toate și puneți tot pe logs. Logs. Sau puteți să puneți pe ce vreți voi. Asta nu știu dacă o să vă intereseze. Puteți să faceți și aici. Puteți să dați la autorols, dar mie nu prea merge, dar hai. Comenzi și server. Da. 16 rol. Acum 23 de zile. Voi puteți faceți mai mult, dacă nu dați clear. Și vă șters mesajul. La logs aici o să vă arate. Deci, na, cam asta face probotul. El o să vină direct aici dacă vă duceți la roluri. O să aibă direct probot, doar că eu am pus așa numele, dar mai bine nu puneam. Ok. Deci voi puteți să dați așa, menționează, arată separat, puteți să dați la permisiuni. El deja vine completat cu toate permisiunile. Puteți să dați, are multe, dar nu. Deci cam asta a fost și videoclipul. Sper că v-a ajutat cu probotul. Că na, e destul de important. Eu v-am așteptat cum să-l puneți pe server și să umblați un pic în el. Nu sunt și eu mare expert, dar de pus și să arăt ce e cel mai important, aia am pus. Sper că v-a ajutat videoclipul ăsta și na, spor la serverul de Discord care l-ați făcut. Pa, pa!